Salutare, prietenii mei, este Andrei și bine ați la Planesă de pe acest canal. Bine, nu știu dacă ne mai văzut vreodată, dar să trecem la treabă. În acest episod vom farma și pentru cine nu știe ce înseamnă farma, adică cum fac în momentul de față, vom aduna niște câini, lupi, whatever și vi vom ucide pentru a ne pica iteme și a crește în nivel. Desigur, vom face și mai multe lucruri pentru că statul la farmat e plictisitor pentru mine în general, dar și pentru voi e și mai, pentru că na, vă uitați la mine și așa. Vreau să ajung decât la nivelul 15, dar cred că voi pleca la Amazoance. Este un loc foarte bun de crescut pentru mine, deoarece este în privat. Și poate vă întrebați de ce mă joc pe un privat și de ce nu mă joc pe un, na, să zicem, un server ca și în Metin 2 RO. Scuzați că am făcut această întrerupere pentru că am schimbat puțin setările. Ok, cât Q ne dispar toate prostiile acelea de misiuni, care oricum ne fac pentru că-s leneși. Oh, cred că n-a trebuit să zic chestia. Se contează? Momentan jocul merge în 30 de FPS-uri cu câteva drop frame-uri, pentru că na, sunt destul de mulți jucători la ora aceasta, adică la ora 4. Și fuck. Ok, scuzați drop frame-ul, vom încerca să mergem, mai să vedem mai în ce parte. Nu, pe aici, mamă, nu. Ok, cool. Nu înțeleg, este un bug, după cum vedeți, care aproape nimic nu merge să bonusez, cred. N-am fost atent aici dacă s-a creat vreo valoare, dar aceea, whatever. Aici nu s-a schimbat absolut nimic și am băgat foarte multe chestii în puncte. Deja filmăm de 2 minute, ok? Să mergem la... Nu știu unde să merg mai exact ca să mi-iasă mai repede nivelul 15. Deci, până mergem, o să vă explic ce o să postez pe acest canal. Voi posta Metin 2, am împreună cu 2 prieteni o serie, o schiță, să zicem așa, unei serii de Metin 2 Dark Light, dar poate îi voi convinge să facem și alte metine. Eu vreau să fac pe lângă această serie cu cei 2 prieteni pe Skype, sper că vom face pe Skype, și alte metine, poate ceva nou în România, o serie să încercăm mai multe metine și cea care o să vă placă mai mult, aceea o vom continua sau o să vă cer părerea. Trebuie să mergem, facem asta tot ce ne trebuie, asta e ce ne pică, de obicei ca niște prostiscoi, că nimica. Acesta e nivelul 10, n-am deschis-o, ce ne pică o prostie de metal, la dragonite project, de filtrare. Ok, deci asta probabil trebuie să o deschidem între ghilimele pentru a ne proteja de eventualele pierderi de viață și la noi nu este vorba, uitați, vedeți, acest loc este mai bun deoarece merge în 20 de FPS-uri, niște frame per second destul de ok. Pentru metin sunt foarte ok, pe părerea mea, se vede foarte bine. Și cum am zis, voi face metin, voi face Team Fortress dacă reușesc să-l ridic mai mult de 25 de FPS-uri sau și așa zic destul de ok. Și în principal asta vor fi. Voi face și Counter-Strike și Zombie și Classic, Respawn și Classic.
Cartea misiune ușor? Nu ne trebuie nimic de aici. Trebuie. Pentru a ne da jos, bine, explic chestiile astea pentru cei începători de metin și sunt foarte utile. Eu am învățat singur și mi-a fost destul de greu și vă dați seama. Și acum, dacă tot știu, de ce să nu împărtășesc cu alții aceste puține cunoștințe care le-am dobândit de-a lungul timpului. Încă, nu vreau să mă laudă, joc de ceva timp, mai bine spus de aproximativ 5 ani. Metin am jucat, am făcut o pauză, cel puțin în această vară am făcut o mare pauză, n-am prea jucat Metin deloc. Și nu-mi place, nu mai îmi place Metinul așa ca înainte. Mi-am mai pierdut din cunoștințele dobândite, dar o să vă arăt după aia și cum îmi poziționez eu toate astea. Este cel mai ușor, pe părerea mea, cel mai ușor de poziționat. Are play toate la îndemână și e foarte ok. Na. La început știam, nu auzisem de magie, adică știam ce sunt alea, am văzut la verișorul meu ca să jucam, dar eu nu știam cum se folosesc, cum le bonusez, nu, nimic, nu știam bonusurile să le adaug, am învățat pe parcurs și poate vom face și niște bonusări în acest video, da, pentru că avem 16. După cum observați, poate nu vă întrebați de ce am bonusat mai ora sabie, deoarece este o metodă bună de a farma, pentru că este mai, cum să vă zic, consumă destul de puțină mana și e mai bine decât să folosești toate magiile, vârtejul și incizia triplă și părerea mea, poate unii vi le bonusați pe toate, eu așa fac și e, după cum vedeți, ok, doamne, am apăsat pe 1 ca să pornesc vârtejul, what the fuck. Unde ești? Hai să terminăm și cu tine. Uite aici în spatele calului. Calul meu de haur. Păi, scoate-l ăștia. Să mă mai povestesc despre Metin. Este un Metin PvP hard, PvM hard, adică player versus monsters, monștri, ok. Ok, să băgăm mai întâi bonusurile acestea. Până zice aici nu mai poți adăuga alt bonus. Ok. În momentul de față avem viteză de atac, vitalitate și putere. Ceea ce ne interesează mai mult. Putere ne trebuie 10, pătrunzătoare. Ok, inteligența nu prea, dar haideți să ne riscăm. Ne mai riscăm o dată. Vitalitate încă o dată. Nu, nimica, nu este nimic, aproape blocarea poate cât de cât, dar vom face și așa, vom farma și așa. Avem pe aici în inventar niște bucate de piatră care apare dacă ți eșuează deschiderea unei perle. Voi mai farma puțin și voi încheia episodul, deoarece ne-am cam lungit. În următorul episod vă voi arăta și de unde se iau magiile și toate astea eu deja le-am să iau de la nivelul 5. O să apară o misiune, vedeți, apare aici, dar eu m-ați văzut că am dat cât RLQ și le-am scos. Acesta este baza metinului, toate aceste comenzi care bine am arătat, poate nu le știți, dar ok, pentru cei care nu le știu, da. Ok, prieteni, deci ăsta a fost primul episod de Metin 2 Dark Light. Până pe data viitoare, pace și numai bine. Pa!